Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi mergem pe o vreme o leacă mai urâtă, pentru că tocmai ce plouase, furtună din astea nașpa, dar se termină în curând. Așa că astăzi vom merge și ne vom întâlni cu un prieten care tunde pe o dubiță și a deschis o afacere, ceva de genul, o să vedeți astăzi. Și astăzi, când vedeți voi videoclipul, noi suntem la București, adică eu cu Alex, pentru ceva interesant. Și cum se vede, e o grămadă de vânt și chestii din asta, așa că revenim cu acea persoană care tunde. Astăzi o să-i dăm o șansă să ne tundă și pe noi și programările o să se facă din descriere dacă o să se vrea și o să vedeți mai multe pe parcurs. Hâții! Ce faci, Alex? Salut! Salut! Ia un loc. Care-i treaba? Totul bine? Da. Hai să-mi spui cum dorești, Alex. Cum îl facem astăzi? Aș vrea un fade și Da. am o aluniță pe aici. Fade cu 0? Da. Cu shaver, cu tot ce trebuie, nu? Da. Hai, trebuie. O dată normală. Dacă vreți să vedeți tot parcursul acestei dubițe și așa mai departe, aveți TikTok-ul în descriere, să vedeți cum a fost construit. Exact. Și follow pe thenomad.barber pe Insta. O să fie pus Cât mai mulți veniți toți de pe canalul lui Alex, veniți toți la mine pe... veniți și pe Insta, faceți și programări dacă vreți un toz mișto. Cum e afară, plouă, poate veni, vă tundeți, nu aveți nicio problemă. Cam asta promovăm. Bă, dacă ești foarte ocupat, dacă pur și simplu nu ți a ieșit din casă pentru frizer, o problemă, vine frizerul la tine. Oricând, la orice oră. Alexa, customer. De cât timp faci tons? Păi, un serios de vreo 3 ani. Am așa. Am cochetat puțin cu frizeria în timpul facultății, dar după aia m-am lăsat pentru că am vrut să devin inginer. După aia nu prea am mai mers treaba cu ingineria. Mi-am dat seama că nu era pentru mine. Nu doream neapărat să fac asta. Și m-am apucat de frizerie, serios. Simțeam atracția asta. Și de cât timp ai mers propria ta firmă, propria ta 3 săptămâni. și Ești destul de nou în ale antreprenoriatului. văd că pe zi ce trece se avansează. Da, asta înseamnă, dă un fel de siguranță că cumva fac bine ceea ce fac și nici nu vreau să grăbesc lucrurile. Și dau așa, little steps, pași mici, dar siguri. Pentru că cumva nu prea cred în chestii care vin peste noapte Da, sau chestii de genul. deci trebuie alte categorie în afară de B. Nu. Mașina se conduce cu B-ul. Nu e nici măcar de 3500. Capacitatea e maximă, sau nu știu cum să zic, masa maximă autorizată e de 3000 la mașină, deci se conduce lejer cu B-ul. Și este și foarte ușor de condus. E chiar foarte
fiabilă. Am avut înainte de asta, bine, când eram de vârsta ta, pe vremea mea, unchiul meu avea un Sprinter, dar era 8+1 cu locuri, da? Avea un Sprinter din 91, frate. Mașina aia avea servodirecții. Bă, deci cum se conducea Mercedesul ăla după 450.000 de km în bord? Te lăsa mască, că cât de bine poate să meargă o mașină după atâția ani și atâția kilometri. Că mașina din 91 avea viață așa. Și toată lumea mă știa în oraș, în Huș, cu mine, cu duba aia. Arăta urât mașina, știi? Adică vedeai că nu e din era noastră, vedeai efectiv. A toată lumea foarte entuziasmată, că era un fel de... nu știu cum să zic. De asta am și reales cumva mașina asta, Mercedes. Pentru că știu că au calitate, cel puțin aveau. Și îmi place vibe-ul ei așa de dubă, nu știu, s-au gândit oamenii la tot când au construit-o. Prima dată ți-a venit cu scaune sau ți-a venit tot așa gol? Mașina când am cumpărat-o? Asta? Da. Asta a fost dubă, normală. A fost fără scaune, fără nimic. Au avut niște pereți din ăia albi, din fibră de sticlă, care... nu știu, pereți din fibră de sticlă care erau lipiți cu un silicon. Bă, frate, ca să dau pereții ăia jos albi, e cum e la mașinile frigorifice. La dubile frigorifice, așa erau chestii din asta. Bă, m-am chinuit, cred că vreo săptămână ca să dau aia, să le dezlipesc, să-l tai, să găsesc o metodă de a... găsesc o metodă de a scoate ăla. A fost ceva de vis. După aia, ușor am luat-o la modificat. Neavând nicio cunoștință în domeniu, neavând nimic, m-am zis, bă, hai să încerc. Ți-am povestit-o că mi-am făcut skateboard-ul ăla prima dată, bam. Și după ce am văzut cum a ieșit cumva cu un skateboard, am zis, bă, hai că încerc să fac și o dublu, să fac și o frizerie. Cumva e fun, cumva e mișto să construiești chestii pe care le poți vedea că funcționează și că merg după aia. Și am apucat de chestia asta de dublu. Bineînțeles că toată lumea, da, ai mai văzut tu să aibă frizerii vreo cineva să asta? Păi nu, asta e ideea. Să nu aibă nimeni și să vin eu cu... Păi, mai sunt câțiva în România, mai sunt vreo 3 tipi care vorbesc, nu avem nicio problemă. Da, e un concept nou care schimbă puțin regulile jocului, dar cred că e o chestie care va merge pe viitor. Da, e mișto, cum aș fi eu care am... Bine, la început și eu, dar cu treburi, cu din astea. Pentru un om cu afaceri, cu orice vrea și nu prea are timp, e cel mai șmecher lucru. Păi ăia sunt clienții ideali, să le spun așa, pentru că le pot îndeplini un serviciu de genul.
Înțeles că nu mă adresez celor care poate au frizerii la parterul blocului, da. Bă, probabil, na, oamenii oricum le este confortabil acolo, probabil sunt deja prieteni cu frizerii. Nu cred că asta, dar sunt oameni care, bă, chiar muncesc de dimineață până seara, Da. antreprenori care au pauză, nu știu, spontane și așa, care își pot la pauză când vor ei, care sunt diferite categorii de oameni. La tine cum merge cu vlogul? Merge bine. Aștept să colaborez cu persoane mai mari pe YouTube și așa. Dacă o să-mi iasă, o să fie mișto. Da, corect. Deci știi cum e, că ca să poți să evoluezi trebuie să stai cu aia mai bun ca tine. Da. Prima dată când am atins un vlog pe YouTube a fost 2016, dar m-am lăsat de percotaj din clasă. Vedeau, a? Da, prin 2016-2015 a apărut Trendul. trendul, da, și nu prea era foarte cunoscut chestia asta. Da, e Tot timpul. probabil, da, colegii nu o să ajungă prea departe sau asta odată ce râzi cineva care încearcă ceva nou, care încearcă ceva, automat nu înțelegi cum funcționează treburile și ai impresia că trebuie să fii bun din prima sau Am încercat de când eram mic să îmi ocup ceva timpul și de mulți ani, adică de mic, m-am apucat de sport și am vrut la un moment dat când am ajuns pe la vreo 6 sporturi, am vrut să le fac pe toate dacă tot este. Ce sporturi ai făcut? Am făcut fotbal, tenis, basket, not, dansuri, aproape toate. Și nu te-ai oprit la niciunul care să-ți fie favorit sau... Cel mai mult am stat la dansuri, că Ok. am încercat să-mi fac prieteni pe atunci. E chiar mișto chestia asta că ai chiuveta, ai de salsa. Da. Chiar azi am avut pe cineva m-a întrebat. Trebuie să o să mă și spăl pe cap. Da, doar că mai durează puțin. Nu e încă pus totul la punct și așa, ca să pot să spăl. Dar în mare parte e făcut setup-ul, să zic. Și da, adică aș putea să spăl acum, dar probabil cu apă rece sau asta și nu pot să și nu am prosop, nu am da, niște chestii, mai trebuie să mai fac aici ceva la chiveta asta. Poate, Nu-i 100%, dar poate dacă văd ăștia pe video din astea de barber sau ceva să te ajute cu colaborări cu din astea. bă, da, eu sunt deschis la orice chestii, cam așa de sus, un centimetru, nu? Nu prea aș vrea la din. Nu? Nu vrei de sus? Nu. Doar să ne îndreptăm puțin, Sau, da. nu? Atât, la modul vârfurile. Și după aia puțin texturat, ca să... Aș vrea să mă reîntorc la părul care l-aveam când eram... Cum aveai părul atunci? Încercam să mi-l fac oarecum preț. Era o leacă Ok. mai mare, Uite, hai că ceva să-l fac eu puțin cârlianța după dacă vrei. Vrei? Să-și coafez puțin? Da. Încercăm să facem creț. Am văzut că o să fie mari probleme cu chestia asta, cu boli, cu ce se mai aud. Ce boli? Și că va mai reveni o pandemie, că s-au mai găsit chestii.
pentru mine cu Dubai e foarte bine. Da. O să am de muncă. Dar, da, probabil. Dar lumea în momentul de față cred că e mai pregătită decât în fosta pandemie. Pentru așa ceva, pentru că efectiv atunci s-a oprit toată lumea din a mai face ceva pentru 2-3 săptămâni sau cât a fost. Tu în pandemie erai în România sau? Nu. Adică am stat o perioadă din pandemie, am fost în România și eu m-am mutat în UK la sfârșitul 2019. Deci la sfârșitul 2019, începutul 2020, cam atunci a fost pandemia sau nu știu, nu pot să-mi dau seama. Eu am lucrat tot timpul până. Eu nu am fost la modul că, bă, stai acasă, e pandemie, nu poți să ieși, nu poți să... Nu, la mine s-a muncit dintotdeauna. Pentru că am fost în perioada aia, am muncit la Averești. Pandemia practic o dura vreo 3 ani, nu? Sau 2 ani. Au fost. Da, ceva de gen. Da, am fost și aici și acolo. Pandemie. Și am lucrat la Averești. Lucram în aer liber, nu era nicio problemă. Cineva trebuia să lucreze acolo, nu puteai să oprești cu agricultura și să zici că, bă, uite, na, nu facem nimic azi, e pandemie. Păi da, dar vița crește. N-avem cum. Și trebuie să merg la muncă, după aia închei. Am avut ceva probleme la început pentru că dacă nu prea s-a lucrat, nici nu prea era nevoie de muncitori, nu te puteai angaja, au fost nașpa, dar după ce m-am angajat, a fost la fel. În plan să circul și în alte orașe? Da, o să fac asta. Chiar mă gândeam la o idee, am văzut la un tip. De fapt am corelat eu ideea asta de la doi tipi. Este unul care călătorește Europa, vrea să călătorească, încă nu s-a apucat de tripul ăsta și vrea să meargă, să plece din Polonia sau ceva în genul ăsta, cred că, până în Italia, cred că, doar cu un van în ăsta în care se tundă și pe măsură ce înaintează să-și și finanțeze pentru tripul ăsta. Și mi s-a părut o idee destul de tare și am mai văzut la un tip în România, tot la fel, a făcut o chestie și se chema Barber Express, abis. Știi? Și mi-a plăcut cumva ideea și omul vrea să ajungă la mare din 1 mai și făcea autostopul cu clipperul în mână. Hai ca să te tund, ca să mă iei și pe mine până... Și da, mă gândesc la ceva de genul, dar acum sunt focusat să cresc toată treaba asta pentru că... Na. Da, sunt de acord cu asta. Eu ce mă interesează pe mine e să nu mă duc în Lidl, să cheltui 3-400 de lei pe o plasă de mâncare și după aia să mi se pară mult. Cam asta e. Știu că e mult, într-adevăr, dar vreau să am cumva confortul ăsta și să pot să stau undeva într-un apartament în chirie. Și să pot să-mi fac viața mea, știi? Nu mă interesează neapărat să, bă, gata, mă îmbogățesc, să-mi iau ultimul Porsche, să-mi iau... Da. Nu prea este o genul ăsta. Am încercat să fac preț, dar
ai firul destul de gros. Arată bine și așa. Și scurturi părul, poate dacă era mai lung, să zicem că poate l-am fi păcălit puțin. Da, îți place așa? Da. Nu știu leacă de fixativ. Probabil dacă îi puneam puțină ceară, să fac așa un cocktail de produse. La un moment dat am văzut și eu că ceara e bună, nu știu așa. Am luat aproape jumate de palmă de ceară și mi-a dat în cap și mi-a stricat părul. Bravo. Să aplic așa, cu bun simț. Văd că se oprește, după aia iese soare. Cam așa, Alex. Deci bombă. Țin capul în jos, te rog. Alexa, n-ai vrut să ne cânți azi? Să știi că suntem amândoi supărați. Gata, gata, lasă scuzele, te rog. Alexa, și eu și Alex suntem supărați pe tine, pentru că n-ai vrut să ne cânți. Dar nu-i problemă că am vorbit noi aici între noi, de ale noastre. Da. Tu acum ai văzut dinainte? Nu. Cred că acum. Da, nu știu, m-am lovit în ceva, în sertarul ăsta, cred că. Cum ți pare, Alex? Mișto. Da? Happy? Da. Are you happy? Nu te-am tăiat, frate, să nu creadă lumea după aia că... Da, nu, uitați, 360 dacă vreți. Dă-mi coace la mine. BOOM! Ăsta ești. Da, e mișto. Bă, fraților, chiar mișto oarecum. Că mi-a făcut și părul așa cârlânțat. Dați o notă în comentarii cât merită această tunsare. Aveți aceste prețuri, dacă vreți să știți. Aveți și o aplicație care să intrați să vedeți, dar o să vă arăt mai târziu, pentru că o să mai fac niște promovări. Acum o să văd... Nu, ce? O să văd ce TikTok-uri să-i fac să mai rupă TikTok-ul românesc și vă duceți și la el pe TikTok să vedeți chestii, pentru că chiar am văzut că și editul și chestia o să o prins monstru și am încredere în chestia asta că va prinde și revenim. Așa, mersi că mai primit, mai tuns, mai de toate. Plăcere, Alex. Sper că v-a plăcut videoclipul. Vă duceți și... siguranță data viitoare. Da. O să vedeți și la el pe TikTok ce se mai întâmplă și la mine, așa că like, subscribe și hății!